Ia uitați-mă turnul ăsta de apă. Vezi, aici a fost, deci scrie aici Water Tower, da? A fost un turn de apă pe vremuri. Acum cineva și-a convertit în apartamente, în casă. Și a făcut dita mai casă din turnul ăsta și locuiește aici. Cum se vede acolo la geamuri. Ia uite, asta se apropie un pic mai sus. Vedeți? Are tablouare alea. Da. Așa. Ia uite-l, mă. Bă, n-ai cum așa ceva. Numai în Anglia, mă, poți să vezi de asta. Numai în Anglia poți să vezi așa ceva. Și uite, aici este o fermă. Deci mare lucru nu e aici. Turnul de apă, de unde se alimenta probabil înainte. Se urca apa cu pompa și după aia alimenta orașul jos. Da? Orașul e undeva în partea aia jos. Și ăsta e turnul. Și a convertit-o la apartament. Și aici este o fermă și casa, bineînțeles. Mare lucru nu. Aici e un sat, dar interesant. Hai să vă mai arăt o casă șmecheră, veche. Asta cred că e veche casa asta. Asta să vă arăt acum imediat. Aici e o fermă. Nu știu exact dacă mai e în funcțiune sau nu. Sau a fost o fermă aici. Nu se mai vede nimica. Și aici, ia uite, mă, cât e de mișto casa asta. Uitați-vă voi cât e de mișto casa asta. No. Și vă mai arăt una mai veche, mai încolo. Deci uitați-vă cât de mișto e casa asta. Acum nu știu, locuiește cineva în ea? Nu locuiește? Nu pot să știu. M-aș uita pe geam, dar da, locuiește cineva aici. Dar stai să vedem pe aici, pe partea asta la altă. Super mișto. Aici ai security. Aha, super mișto. Deci aici e un parc sau ceva. Stai să mă duc să văd, că eu sunt curios, frate, de felul meu. E o cameră de luat vederi. Aici ai un... Bă, n-ai cum așa ceva. Ce e acolo? Stai că mă duc să văd. Deci aici sunt doar garajele. Și aici nu este nimic, ai doar un parc. Super mișto. Probabil parcul care duce în partea aia. Dar hai să vedem altceva. Poate mă prinde careva pe aici și se ia de mine, frate. Bine că am ăsta. Vreau să văd și eu, mă, cum e aici înăuntru. Leave parcel inside bar. Bă, ăsta e un graj de ăla vechi, mă, cum era la noi. Băi, nu cred așa ceva, mă. Băi, ești nebun. Mamă, ce mișto-i, frate. Uite, așa arată graj. Băi, e incredibil. Ăsta e vechi, mâncați așa. Ia, mă, să vedem aici. Doar filmez. Dacă vine omul și așa n-ai nimic de luat de pe aici. Ia uite-l, mă. Un grajd de animale. Sau aici, bine, înainte, aici nu stăteau numai animalele, stăteau oameni în general. Stăteau și oameni, stăteau amestecați cu toții, că nu erau înainte, stăteau animalele într-un colț și oamenii aveau casa lor, nu. În timpul medieval stăteau cu toții la un loc. Într-o parte aici animale, aici oamenii, frate. Stăteau toată familia, n-aveau dormitor, bucătărie ale. Bă, cât e de mișto ăsta și mirosul ăsta vechi. Găsiți și o canapea aici, geamurile astea vechi. Bă, super mișto, mă, adică... Ia uite-l. Nu, am avut ocazia să intru aici, nu știu, a fost deschis. A lăsat cineva deschis. Asta e. Am intrat, am filmat, cam așa arată pe afară. Da? E un graj de la vechi. Are o cameră sus, acolo m-a fi văzut omul. Hello, I'm just filming for my... Asta e, mă, lasă-mă, n-are ce să mai fac, acum am filmat deja. Și hai să vă arăt mai încolo, mai partea aia altă un pic. Deci cam astea sunt casele vechi englezești. Un sat destul de vechi, să zic așa. Pe aici când drumurile astea vezi, trebuia să le facă, dar nu prea se circulă așa des. Nu prea e circulație mare. Uite, mă, și ăsta e grajdul, da? Saivanul, cum s-o fi chemând el, ce l-am filmat înăuntru. Ăsta e pe afară, iată. Bă, e cam nasol, mă, acoperișul e cam spart. Bă, cât de... Vedeți, asta e poarta principală, aici probabil se intra înăuntru și cred eu că mai are o poartă undeva, dar hai să vedem. Hai să vedem. Să vedem. Vedem aici. Nu, ăsta-i. Ăsta-i tot ăsta. Ia, stai să vedem. Sus, se vede ceva înăuntru? Sau nu? Nu, e altceva aici. Acolo e altceva, deci nu-i tot ăla. Dar putem să merg un pic mai încolo și să văd dacă mai găsesc ceva de filmat pe aici. Mă, cam asta e, aici e casa. Acum nu știu, probabil că locuiește cineva aici, uite, becul aprins. Da, locuiesc oameni. Asta e tot așa o casă veche, un pic renovată. Dar i-a păstrat ăsta, cum îi zice,
structura ei veche. S-a păstrat structura veche. Nu, cam asta. Și de aici s-a terminat satul ăsta. Nu prea mai ce sunt încolo, nu mai sunt case. Aici deja o iei spre pădure. Mai sunt probabil case mai încolo, dar nu mai merg să filmez. Mai e o casă. Mai sunt ceva, mai e o casă, o fermă, ceva. Probabil. Ia să vedem un pic. Hai că mergem mai așa, că doar nu ne bate nimeni, să zicem așa. Bă, astea sunt casele englezești vechi, care încă s-au păstrat. Deci pur și simplu aici n-au voie să le dărâme. Dacă au cumpărat o casă sau se mută cineva, dar de obicei se moștenesc astea. Rămân moștenire din proprietar la proprietar. Și deci nu le dă voie primăria să le dărâme sau să le strice. Da? În interior probabil poate să-și facă ei, să-și mai amenajeze, dar tot cu acceptul la primărie. Iar în exterior nu prea le dă voie, ca la noi. La noi s-au stricat multe case vechi, să zic așa, de prin sate, de prin fosconace, boierești, s-au dărâmat, s-au stricat și au făcut oamenii alte modele, alte stiluri de casă, na, fiecare cu... Dar aici nu, asta e legea, nu îți dă voie. Probabil și în orașele mari la noi, unde sunt păstrate centru vechi sau... Dar nici la noi nu se dă voie. Aici ce este? Hai că vreau să mai văd aici ce mai este și... După aia... E un parc mișto. Fiți atenți cât e de șmecheră intrarea asta. Ca la noi la Maramu. E o casă de... Aici locuiește cineva. Probabil. Da. Deci stă cineva la casa aia. Nu mă mai duc în față că n-are rost. Aici e o casă, pur și simplu. Vedeți, casa asta e făcută nouă. Deci e mai nouă făcută. Acolo se vede, dacă vă uitați atent în partea aia, se vede niște ziduri. Acum nu pot să-mi dau seama dacă au fost vechi sau nu. Dar în principiu e o casă. Locuiește cineva. Și a făcut poarta asta, o fi român. Și a făcut ca la Maramureș. Ia uite. Frumos. Cam asta e toată. Nu uitați să dați un subscribe. Apăsați clopoțelul acolo pentru următoarele videoclipuri. Și abonați-vă la canalul meu dacă mă ajutați pe mine să cresc. Majoritatea au mașini electrice. Uite, aici trebuia să fie niște cai ceva în partea asta. Aici mai mult oamenii stau cu... Bă, liniște. Vrei să stai la liniște, oamenii sunt liniștiți. Sunt zone chiar frumoase aici. Și chiar super mișto. Cam asta. Acum trebuie să mă întorc înapoi. Ce să zic? Atât a fost pe ziua de azi.